Dă-te, bă! L-a mușcat un lup de picior și l-a mușcat tare. Bine, îl vom duce în sala de operații. Alex Franzosu a dispărut. Nu știu cum s-a întâmplat, dar a dispărut. Cum adică a dispărut? Aveți chef de farsă? Nu știu. Păi sună la poliție, ce stai? Ce s-a întâmplat? Nu știu, chiar nu știu. M-am dus în altă cameră ca să pot să vorbesc la telefon fără să trezesc că dormea, era inconștient și m-am întors, a dispărut, am stat doar 2 minute. Domnule, calmați. Mult n-am, nu știu ce s-a întâmplat. O să... Da, o să vină să caute pe aici alături de alți 2 doctori. Nu știu, chiar nu știu ce s-a întâmplat. Ok, bine, mă duc acasă. La revedere. Mă, ce faci? Mă uitam la televizor. Tu? Bine, venit de la spital. Bă, l-au pierdut ăia pe Alex. Adică? Bă, nu știu că niciun nu înțelese. Tot ce înțelese e că s-a dus ăla să vorbească la telefon 2 minute și când s-a întors dispăruse, că nu mai era acolo. Păi și îl caută sau? Bă, ci că și ei și poliția îl caută, dar eu știu. Hai să-l căutăm noi, poate îl găsim. Bun, mâine dimineața la 9:30 plecăm să-l căutăm. Stai, mai explică-mi o dată. De ce sunt aici? Bun, păi, ca să nu mergem singuri, te-am luat să mergi cu noi în pădure să-l căutăm pe Alex, pentru că doctorii l-au pierdut, efectiv. A dispărut de acolo din spital și noi mergem să-l căutăm în pădure. Stai că îmi sună telefonul. Mamă, Emily, bă, e frumoasă rău de tot, îi dau tare de seara. Ce faci? Vorbeam la telefon pentru că mi-a sunat telefonul, dă. Mă rog, hai să mergem. Ok, dar vezi că o să mergem pe jos. Ok, hai că mă duc să-l iau și pe ăla. Vino, mă, că trebuie să plecăm. Hai că vin.
ce pute aici, mă! Păi cred că de la tine miroase așa. Mă, s-a zis-o. Dați-vă bămelcilor! Păi! Bă, nu mai pot. Bă, unde e Emily? Știi, am împins-o ca să o ia pe ea și să ne lasă pe noi. Ce ai făcut? Bă, criminalule, știi că o să ajungi la sexy la pușcărie. Tu știi asta? Păi ce dracu vrei să mor eu? Pui mei, dar acum ce ai să faci, a? N-ai murit tu, dar a murit ea și o să ajungem la... Bine, tu o să ajungi la închisoare, mă. Păi de ce, bă, mai bine decât să murim noi, mai bine moare ea? Da, bine, las că rezolvăm noi cumva.